Fiți la mulți ani! Uite, e acolo pe rotundul cealaltă acolo. E rotundul cealaltă acolo, e acolo. Hai, mă! E asfaltul ăla acolo. Care dă voie să știți? O să vă rugăm puțin atenție ca să facem pomenirea celor adormiți în tâi, după care ascultăm câteva cântări și cât posibil le cântăm împreună. Dumnezeu să vă ajute, poftiți! Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna și pururea și veșnică. Sânge
Vismățeum mi ai Ștefan Corvine, română națiune, ai voștri strănepoți, ai voștri strănepoți. Noi ne-am născut din vise minunate, din inile de străbuni adormiți, din le-au lăsat să ducem mai departe, de destinul de eroi nebiruiți. Din le-au lăsat să ducem mai departe, destinul de eroi nebiruiți. Cântec istoric ne aduce aminte că frații în veci vor fi frați. Un cântec de luptă bătrân ca unirea, voi compatrioți ascultați. Un cântec de luptă bătrân ca unirea, voi compatrioți ascultați. Treceți batalioane române Carpații, lane cu frunze și flori. Vă așteaptă izbânda, vă așteaptă și frații cu inima la trecători. Vă așteaptă izbânda, vă așteaptă și frații cu inima la trecători. Ardealul, Ardealul, Ardealul ne cheamă, nădejdea e numai la noi. Sărută-ți copile, părinții și frații și apoi să mergem la război. Sărută-ți copile, părinții și frații și apoi să mergem la război. Înainte, înainte, spre Marea Unire, hotarul ne să-l robim. Să trecem Carpații, ne trebuie Ardealul, de-o fi să ne gropăm de vii. Să trecem Carpații, ne trebuie Ardealul, de-o fi să ne gropăm de vii. Să ridică gură unirea cea mare, să iarba cu toții mergeam. Toți oamenii țării semnau întregirea, voința întregului neam. Toți oamenii țării semnau întregirea, voința întregului neam. Toți eram regimente române, Moldova, Muntenia, Ardeal. Fireasca unire cu patria mumări a fost cel mai drept ideal. Fireasca unire cu patria mumări a fost cel mai drept ideal. Aceasta-i povestea Ardealului nostru și a neamului nostru viteaz. Istoria întreagă cu lupte și jertfe trăiește în unirea de azi. Istoria întreagă cu lupte și jertfe trăiește în unirea de azi. I-au căzut cu fața la pământ, dar nu sunt morți, căci inima lor bate, de dincolo de moarte și de ani, de-a pururi pentru noi și libertate. De dincolo de moarte și de ani, de-a pururi pentru noi și libertate. Voi ce stați în adormire, voi ce stați în nemișcare, n-auziți prin somnul vostru acel glas triumfător ce se înalță până la cer din a lumii deșteptare, ca o lungă salutare către un falnic viitor. Ca o lungă salutare către un falnic viitor. Nu simțiți inima voastră ce trăsare și se bate? Nu simțiți în pieptul vostru un dor sfânt și românesc? La ce glas de înviere, la ce glas de libertate, ce pătrunde și răzbate orice suflet omenesc? Ce pătrunde și răzbate orice suflet omenesc? Iată lumea se deșteaptă din adânca letargie, ea pășește cu pas mare către un cel de mult dorit. Ah, treziți-vă ca dânsa, frații mei de Românie, sculați toți cu bărbăție, ziua vieții a sosit. Sculați toți cu bărbăție, ziua vieții a sosit. Libertatea în fața lumii a aprins un mândru soare și acum neamurile toate către dânsul ațintesc, ca un cârț de puturi ageri ce cu aripi mântuitoare se cer vesel ca să zboare către soarele ceresc. Se cer vesel ca să zboare către soarele ceresc. Numai tu, popor române, să dați veșnic în orbire, numai tu să fii nevrednic de acest timp reformator, numai tu să nu iei parte la obștească înfrățire, la obștească fericire, la obștescul viitor. La obștească fericire, la obștescul viitor. Până când să creadă lumea, o copii de Românie,
voastre, cu puternică mândrie, și de acum pe veșnicie cu toți mâinile vă dați. Și de acum pe veșnicie cu toți mâinile vă dați. Fericit acel ce calcă tirania în picioare, care vede în a lui țară libertatea în ființ. Fericit părinți acela, care sub ufanic soare, pentru patria sa moare nemurire moștenind. Pentru patria sa moare nemurire moștenind. Drum bun, toba bate, drum bun, brav români. Ura! Cu sacul legat în spate, cu armele în mâini. Ura! Fie zi cu soare, fie sau cerul noros, fie ploi soare, fie noi mergem voios drum bun, noi mergem voios drum bun. Drum bun, toba bate, drum bun, brav români. Ura! Cu sacul legat în spate, cu armele în mâini. Ura! Steagul să lucească, steagul, pentru el trăim. Țara să înflorească, țara, pentru ea murim drum bun, pentru ea murim drum bun. Drum bun, toba bate, drum bun, brav români. Ura! Cu sacul legat în spate, cu armele în mâini. Ura! Fie zi cu soare, fie sau cerul noros, fie ploi din soare, fie noi mergem voios drum bun, noi mergem voios drum bun. I-au căzut pentru cei mulți, pentru cei goși și pentru cei desculți. Zile au făcut cu trupurile lor, pentru dreptatea noastră a tuturor. Zile au făcut cu trupurile lor, pentru dreptatea noastră a tuturor. Nu pentru o lopată de rumenă pâine, nu pentru pătule, nu pentru pogoane, ci pentru văzducul tău, liber de mâine. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Și pentru văzducul tău, liber de mâine, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Pentru sângele neamului tău, curs prin șanțuri, pentru cântecul tău, țintuit în tiroane, pentru lacrima soarelui tău pus în lanțuri. Ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Pentru lacrima soarelui tău pus în lanțuri, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Pentru mânia să vină cu stele, ca să aduc fiind pe casale, o ploaie de străzi de căciulă de zele, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. O ploaie de zări și o căciulă de zele, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Șaca să pe libertatea din ciucuri și neamă de acum ca un cer cu icoane. Zațării ei peste tine se scutu, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Și zațării ei peste tine se scutu, ridică-te, Gheorghe, ridică-te, Ioane. Și ca să uite strântul de vinte, de dragul, de fiște, de uși, de Ioane, pe toate ce Domnul îți spune înainte, de Gheorghe, ridică-te, Ioane. Pe toate ce scopă de